Salutare și bine v-am regăsit, am ieșit la o plimbare cu turbo, adică cu bicicleta. Astăzi vom plimba doar prin oraș. Nu ne băgăm printre ei, doar că trebuie să iau în partea aia. Hai, să văd că merge și la ei, doar că noi luăm în partea aia. Nu trebuie să nu fie pieton. Mersi să trăiești. M-a spus, viața de motociclist este super. Pentru că trebuie să fii toate bănuți. Să nu te iau pe capot. Bine, niște care sunt chiar drăguți. Adică felicitări celor care sunt drăguți și chiar merită apreciați. M-a depășit și asta. Oricum, tot în spatele lui ajunge. Bine, avea dreptul. Recunosc. Da, uite cum se trece. Păi ce n-ai, ne trebuie nouă treceri de pietoni. Trecem așa pe mijlocul drumului. Cred că eu nu cu spatele meu. Da, trebuie să dau mai tare. Oricum tot acolo ajunge. Așteptăm la verde. Puneți un like ca să se facă verde. Haideți! Hai verde! Trebuie să mai așteptăm. Dați și un subscribe. Poate așa vrea. Ați văzut. Asta ca prost cu o pedală. Adică e corupt. Și a doua e aceeași situație. Trecere să nu fie pietoni. Ok. Motocicletă să vă arăt. Asta de ce stație? Nu știu. Încetinim, că vreau să fac ceva. Târșim un pic. Uitați pisica. Târșim un pic și vă arăt de ce. Nu ne băgăm prin trafic. Uitați motocicleta. Uitați ce frumos e. Nu știu ce marcă e, că nu scrie. Sau mă rog, n-am avut cum să mă uit. Am trece în boscheți. Ne dăm jos și trecem pe aici. Pe bordul. Și vă arăt pe fondul.
Nu, dar nu și târșea. Dar n-am încălcat nicio lege, avem pe drept. A oprit și troleibusul sau ce și asta. Ne urcăm bicicleta și ne urcăm și pe ea. Așa. Și știu cum îmi place prin trafic. Mi-e foarte greu pe mână. Și mie îmi place prin trafic, sincer. Ne asigurăm. Ok, și trecem. Uite un hop. Hai să-l luăm și pe ăsta. A fost micuț. Uitați o motocicletă în față. Hai să mergem la ea. Ia uitați, asta cred că e Yamaha. Sigur e Yamaha. Să ne uităm un pic. Nu, e Suzuki. Nu așteptam. Trecere de pietoni normal, care se văd. Și două hop. Și mergem tot înainte. Mergem pe o trăduță după aia. Zarzare. Îmi plac zarzarele, dar nu-mi plac așa pe drum. Intră la roți. Și le face să miroasă urât. Pe aici e de urcat. Aici de coborât. Și cred că e pe aici. Pe șosea. Nu e chiar șosea, acolo e șosea. Și ducem pe aici. Uitați ce aglomerat e pe rotor. Și vreau să claxonez pe toată lumea. Vine și o mașinuță. O mașinuță mai mare. Ne oprim, o lăsăm să treacă. Nu m-am bucat bine deloc. N-am pus să schimb direcția. Dar așa ce nu trece. Nu trece. Ha, mă parchez. Bine. Asta vine acolo. Asta da. Just acolo vreau să parchez. Sunt singura care a luat după aici. Mersi. Îl toacă. Hehe. Uite un cuțu. Hai la cuțu.
O să facem în stânga. Uite puțin. Să uita sărac. O luăm pe aici, prin bărbați. Și să vă arăt pe aici una dintre străduțele mele preferate. Hai că nu mai. Aici, pe aici. Așa, uite un copac. N-am nebunit, mă joc și eu. Ne asigurăm. Ne asigurăm poscheți. Era să intru într-o mașină, e bine. Aici ne asigurăm. Nu vine nimic. Nu vine nimic. Nu-mi place. Asta e una dintre străduțele mele preferate. Deci asta, de aici. E super tare. Sau cum fac rocării. Super tare. Și chiar îmi place aici. O să vă mai arăt dintre locurile mele preferate. Dar acum vă las. Poate aveți teme, serviciu și alte chestii de făcut. Eu vă mulțumesc că ați rămas să urmăriți videoclipul. Voi posta în continuare locurile mele preferate din Ploiești. Sau chiar poate din alte orașe. Vedem, nu știu, nu promit nimic. Din alte țări încă nu, mai încolo. Și ca de obicei, eu sunt Motorfly, voi sunteți cei mai super motocicliști sau viitor motocicliști și ne revedem în video următor. Pa!